alte clipuri. Acum ați văzut că am bani și bla bla bla. Dacă o să meargă puțin greu, am un creion care l-am făcut astăzi seară și o să meargă puțin cam greu. Dacă m-auzi puțin întrerupt sau ceva, ascultă. Uite-mă, am spus. Ok, deci am făcut așa peste tot. Stați că acum că mă uit la aia, mi se pare că dacă fac vlog și mă uit și da. În caz de nu știați. S-aude, nu? Cum trocă pe aici. Sper că s-aude. Bine, nu e nici bine să se audă că o să vă sparg urechile. Așa. Următorul. Să vedeți că o să auziți o muzică. Opa, a schimbat în mijloc. Ce vrei, să răzgândește și omul într-un final. Așa, și ce culoare pune? Să vezi că pune ceva albastru. A, nu pune. Așa. Deci mă duc jos. Da, asta e. Ia stai un pic. Cred că de lângă. Dacă văd eu bine. Stai, alb. Nu sunt sigură. Aici a pus asta. Nu. Aici. Aici mi-e drept. Era mai bine. Baby love. Sau că... da, e alb. Știți ceva? O stau... Da, tot asta, că e prea greu culorile, nu-mi place. A, gata, am găsit. Care? Cântă pic, până nu mai rămâne nimic. Strop. Deci. Așa, m-am obișnuit. Asta, nu? Nu, ăla mai închis. Stai să văd. De unde a luat. Deci am văzut că a luat o paie de lângă. Așa. Și paia de aici. Să văd aici. Așa. Opa, ce-am făcut? N-are nimic. Așa. Păcat că nici ea n-are. Ho, că mă enervezi. Pic.
pic. Cred că mi-a găsit. O să las așa la ceva. Gata. Așa, o să trebuie și să stac din gură. Desigur trebuie să ne pice și o reclamă. Care era? Zici ceva, să revin cu un video. Cu roleplay.